Porecla sa era buldozerul și a marcat peste 100 de goluri în tricoul Gloriei Buzău, suficient pentru ca măcar o peluză a stadionului din Crânc să-i poarte numele. Fiul său a dus tradiția mai departe. Dintr-o mamă handbalistă și un tată fotbalist, ambii la cel mai înalt nivel din România, s-a născut unul dintre cei mai cunoscuți mijlocași ai Gloriei Buzău, în prezent antrenor de copii și juniori. Stan Constantin, poate cel mai important vârf din istoria fotbalului buzoian, a ajuns la Gloria Buzău în 1972. Când a stat la Buzău, Stan s-a identificat cu clubul din Crâng. A reușit cele mai mari performanțe la Gloria și a marcat peste 100 de goluri în tricoul glorioșilor. Stane, Stane, vrem un gol, strigarea favorită a tribunelor îl făcea pe Stan să înscrie de fiecare dată. Determinarea dată de răgetul comun al miilor de suporteri au făcut ca Stan să ajungă în topul golgheterilor atât pe prima scenă fotbalistică, cât și în eșelonul secund. Printre cele mai importante reușite se numără și dubla semnată în meciul istoric cu Steaua București din primul an de divizia A. Datorită faptului că la sfârșitul turului buldozerul se afla pe primul loc în topul marcatorilor primei divizii cu 11 reușite, Stan a fost convocat în lotul național. În toamna anului 1979, timona reprezentativei naționale a fost preluată de Ștefan Covaci, Constantin Cerneanu și Gheorghe Constantin, tehnicieni sub comanda cărora Stan și-a făcut debutul în naționala mare. Primul său joc a fost înfrângerea amicală cu Grecia, meci ce a avut loc în capitala elenă, pe stadionul Panathinaikos, partida la care au asistat 6.000 de spectatori. Atunci, Stan a locuit în minutul 65 pe Florin Grigorie, jucătorul formației CS Târgoviște, și pentru 25 de minute a făcut atacul României alături de Rodion Cămătaru. Cel de-al doilea joc și ultimul l-a reprezentat amicalul dintre Israel și România, partidă care a avut loc la Tel Aviv, pe stadionul Bloomfield, între 15.000 de microbiști. Confruntarea s-a terminat la egalitate 1-1. Israelienii deschiseseră scorul în minutul 54 prin Manmilian, dar reușita lui Stan a restabilit egalitatea și a decis rezultatul final. Cel mai important nouar din istoria grupării buzoiene a strâns 3 prezențe și în Naționala Olimpică a României. Mai precis, Stan a evoluat pentru tricolori în confruntările cu Cehoslovacia și o dublă cu Ungaria. Printre colegii de național ai vârfului născut în Prahova s-au numărat Andrei Speriatu, Bărbulescu, Balaci, Ștefănescu, Cămătaru, Sameș, Beloni, Iordănescu, Augustin, Răducanu și Radu II. Ultimele meciuri ale sale în tricoul echipei naționale au fost în turneul amical întreprins în Croația, unde Stan a mai înscris de 3 ori în poarta echipelor Hajduk Split și Sochi. Totodată, Stan a fost singurul fotbalist care a intrat în top 10 cei mai buni sportivi ai județului Buzău. Se întâmpla în anul 1975 și Stan se clasa al 7-lea cu 90 de puncte după Cristinel Romanescu, Romulus Bucuroiu, Emanuel Radu, Cornelia Radu, Vasile Stănescu și Valentin Constantinescu. La ora actuală, Stan mi se pare singurul vârf din fotbalul românesc în stare să se ducă spre poarta adversă cu mingea și 2-3 adversari în spate. E viguros, lovește balonul la fel de bine cu ambele picioare și are o detentă de invidiat. Susținea la vremea respectivă Ion Puiu Ionescu, antrenorul buzoienilor, care a promovat cu Gloria pentru a doua oară în divizia A. Dobrin m-a avertizat când aveam cum să ies golgheter. Nu l-am crezut. Pe vremea aceea, cei mai buni marcatori se stabileau în funcție de anumite interese. A spus după finalul campionatului Stan Constantin, Gloria Buzău 1972-1980.